Sănătate și bine revenit printre maturi cripto la o nouă ediție a știrilor pe scurt din lumea criptomonedelor. Marioneta preferată a satanei a dat colțul la vârsta de 87 de ani. Multe dintre procesele inițiate de instituția SEC sub conducerea lui Gary Gensler vor fi abandonate, spune investitorul miliardar Mike Novogratz. Coreea de Sud va discuta în luna mai despre clasificarea NFT-urilor și ETF-urilor Bitcoin cu Gary Gensler. Jim Cramer spune despre McDonald's că dacă îmbrățișează inteligența artificială în secțiile drive-thru, este o veste bună pentru Nvidia. Shiba Inu crește cu 454% în tranzacțiile făcute de balene. Prețul Dogecoin seamănă cu cel din creșterea din 2020, iar analiștii prevăd un potențial bull run. Twitch acceptă acum moneda Doge ca metodă de plată. Traiectoria optimistă pentru IOTA, brevete 6G, platformă de active din lumea reală și un preț țintă de $6 pentru 2024. Uniswap crește cu 70% la propunerea de guvernare și posibil ca moneda Uni să ajungă la $15. Echipa Uniswap a vândut 90.000 de jetoane imediat după ce moneda Uni a crescut brusc cu 70%. Rug pull-ul Riscom Blast al ecosistemului Blast a strâns $1.3 milioane într-o șelătorie aparentă. Arabia Saudită lansează inițiativa Metaverse pentru a celebra patrimoniul cultural. Senatoarea Cynthia Lummis spune că exploatarea Bitcoin este bună pentru rețelele energetice ale Americii și pentru dezvoltarea resurselor energetice noi. Compania de minerit Bitcoin Riot menționează lipsa de chipuri, creșterea dificultății miniere și potențialul reglementărilor înșelătoriei climatice din Statele Unite drept riscuri pentru profitabilitate în raportul său anual. MicroStrategy a cumpărat încă 3.000 de Bitcoin pentru $155 de milioane. XRP și Litecoin văd o creștere a fluxului cu $2.1 milioane datorită creșterii pieței. Paytm din India se va asocia cu 4 bănci pentru a permite tranzacțiile UPI, spun sursele. Acum cele 4 bănci sunt Axis Bank, HDFC, State Bank of India și Yes Bank, toate partenere Ripple. Banca ICICI din India, un alt client Ripple, se mândrește cu o suită de peste 600 de API-uri bancare ce sunt utilizate în diverse industrii, inclusiv comerț electronic, călătorii, imobiliare și fintech. Istoricul prețului XRP indică un roller coaster în luna martie. CTO de la Ripple, David Schwartz, apără ledgerul XRP împotriva criticilor. Futureverse, un partener Ripple, dezvăluie că 10% din populația Coreei de Sud deține moneda XRP. Platforma CBDC de la Ripple, revoluționarea monedei digitale. ETF-ul XRP a ajuns pe bursa suedeză, unde se poate acum tranzacționa live, deschizând noi oportunități. Cam atât în ediția de azi, toate sursele le găsești în descrierea clipului postat pe YouTube. Nu uita, te rog, că nu sunt consultat financiar, iar ce spun nu trebuie luat ca atare. Dacă ți-a plăcut conținutul, te invit să dai un like și subscribe. În rest, toate cele bune și spor la colectat cât mai multe criptomonede.